Salutare și bine v-am la un nou episod de Banana Con. Acum e episodul 15 și vreau să-mi scrieți în comentarii dacă se aude în episodul ăsta bine. Deci dacă se aude bine, vreau neapărat să știu dacă se aude bine. Pentru că acest episod folosesc un microfon de la alte căști, niște căști mai bune și am ieșit din joc. De ce am ieșit din joc? Nu trebuia să ies din joc, dar n-am vrut să ies din joc. Și play! Hai maimuță, hai, mișcă scurul, hai odată. Mi-a cazat și microfonul. Așa și... Perco. Vă place episodul ăsta? Și dați o geană pe canalul meu pentru că am postat make-up Halloween, adică un machiaj pentru Halloween. Da, machiaj pentru Halloween. Machiaj pentru Halloween. Da, machiaj pentru Halloween. Sper că vă place make-up Halloween și este unul. Și dacă este unul, înseamnă că voi posta și voi posta și make-up Halloween 2 care se deja filmat și editat. După cum ați auzit, este editat. Pam. Este editat și când voi face 2 like-uri, îl voi posta. Să zic așa. Adică îl voi posta, nu să zic așa, pentru că chiar îl voi posta, deși mie mi-e nene să postez pentru că sunt un mincinos handicapat și cretin și care nu face nimic. Cum a spus doamna Ioana Ciulea de la Digi24, dar nu este vorba de mine, pentru că cine mă cunoaște? Pe mine. Am doar 9 abonați. Cum asta a fost episodul de azi, nu uitați să dați un like, a fost aici, să ne dăm viitoare, pa!